ea. Nu știu ce mi s-a oprit înregistrarea, dar în fine. OMG, OMG. Oh my god, deci mă izez de plantele astea, mă enervează rău. Da, că te dai cu cap. Nu poți să treci prin ele, frate. Mamă, mă duc în jos. Nici nu pot să fac nimic. Am căzut de tot. Mie zici? LOL. Asta era să mi se întâmple mie. Eu mă duc să mai fac bani pentru ouă ăla spotted. Am căzut de tot, oh my god. Hop. Incredible bubble. Ok. Oh my god, hash to speed. Oh my god, câte badge-uri. Hedge speed. Dă mai mult luck, mai mult speed. Deci du-te pe la price și mai du-te la badges. Oh my god, ce are tipul ăla? Nebun. Mamă, ce are ăla? Rupe lumea. Mă, se deschide mai repede. Mi-a dat un panda, fix cea mai rară. Mi-a dat un polar bear. Mamă, dă toate peturile lor. Alt panda. Oh my god, de panda îmi pică. Mamă. Nu-mi plac niciun banii. Pun panda în cont. Mamă, am 3 panda și un bear. Bear e mai bun decât panda? Nu. Demon e cel mai bun. Acum hai să trecem la ou ăsta. Oh my god. Demonul e cel mai bun. Mi-a dat un Dark Dragon. Oh my god. Nu dă cine știe ce, dar dă ceva. Mamă, dă mai mult decât demonul. Ba nu dă mai mult decât demonul, nu ai zi. Ai pornit filmarea? Da, de mult ala. Fuck! Eu am ajuns la mine. Dar m-am lovit într-una cu capul, de-aia și-am căzut jos. Bubu. LOL. 40.000 am, deci mai deschid încă un nou. Ne-a picat un grubi golem, de 2 lei. Da, prea de 2 lei. Flavors. E mai bun decât panda, lol. LOL. Pot să fac un shiny pack? Nu. O să pun pauză când o să... Ce trebuie să facem este să strângem cât mai mult. Rainbow egg, hell egg, nightmare egg, oh my god. Eggs, bubbles. Mamă, trebuie să fac mai mulți bani. Oh my god. Trebuie să spawneze chestul ăla. Mă spawnează peste 10 ani. 10 ani. Acum filmezi? Da. Eu acum vreau să la următoarea lună după rachetă. LOL, acum încerc și eu. Acum trebuie să ajung la rachetă. Oh my god, I believe I can fly. Am ajuns aproape la 3-a planetă și nu m-a pus săritură. Oh my god, what the heck? Asteroizi. Uite, asta e mai eu. Bă, cred că o să fiu un alt pe celălalt acolo. LOL. Trecut oficialul să fim nablu și o să venim mega propulsă. Văd lumea. Oh my god. Nu, m-a lovit de alt asteroid. Oh my god. Sunt pe Marte. Oh my god, what the heck is that? Oh my god, chest care dă 22k. LOL. Chestul ăla? Ăla știm. Nu! Vă lumea! Eu aproape am ajuns pe ea. Hello! Am ajuns! The Twilight! Oh my god, de 2 ori stel!
Îți dă de 2 ori, oh my god. Mamă, câți bani, oh my god, gemuri, ia gemurile. Că sunt foarte bune, foarte bune și folositoare. Le-ai luat tu. Stai că mai fac Acum un stau aici bubble. ca să strâng full. Eu trebuie să mă duc la lumea care vine, că aia îți dă foarte multe gemuri, e un cufăr care îți dă foarte multe gemuri. Multe gemuri. Mamă, deja am, oh my god. O să revenim cu lumea când venim acolo. Aproape am ajuns la lume, oh my god. Oh my god, am ajuns la The Skylands. Oh my, am ajuns la lume. Godly chest. Oh my god, mi-a dat 519k de diamante. Mamă, câte diamante am. Mamă. 4,45. Eu am 526,785 lor. Oh my god, și ultima lume e tot la fel cu aceste, dar doar că sunt mai multe ouă. Încerc să deschid acest ou, aici sharp egg. Nu știu dacă e atât de bun, mare scofală. Mi-a dat un deer! La bubble, că nu văd de skin. Da, poți să dai să mai vezi. Te duci la settings. Mi-a dat un piggy, oh my god, ce cute e. Settings. Show bubble, oh my god, Nu știu. Oh my god, Frost Wolf! Vreau raraia și epica! Nu pica epica, oh my god! Ne pica iarăși al piggy. Stai că pot să mă uit pe chat-ul ăla. E pica! Mai trebuie rara. Mama, acum am picătune de epice. Dar de ce acum nu pot să ajung pe nicio de asta? Oh my god, cât dă epica aia. Unde-i, mă? What? Nu e atât de OP. Să un equip la asta și la asta și dau equip la ăsta și la ăsta. E mai bun decât panda cei. Piggy poate să fie mai bun decât panda, că dă mai mult Piggy. Hai să pun pe Piggy. Mamă, acum mamă. Îmi dă ceva. Mi-a dat 12.000 de bani. Eu i-am pas ușor. LOL. Deci, mâine o să terminăm challenge-ul. Acestea au fost părțile. Deci, la revedere și vă așteptăm mâine.